Hei, sunt Marian de la rvtravel.eu. Mă aflu la CMT Stuttgart și plimbându-mă pe aici am descoperit o chestie foarte interesantă. Câțiva dintre voi m-ați întrebat dacă există soluții pentru persoane cu dizabilități. Haideți să vă arăt. Aici, într-unul din standurile de la CMT Stuttgart, am aflat că există și soluții pentru persoane cu dizabilități. Un producător din Germania a creat o rampă cu care se poate urca în camper pentru persoanele cu dizabilități. Firma care produce aceste soluții se numește Brecht Caravan și lucrează cu mai multe branduri. Ei creează aceste soluții foarte utile pentru persoanele cu dizabilități. Haideți să aruncăm o privire un pic în interior. Acest producător a luat camperul sau duba și practic a reconstruit-o de la, să spunem, aproape de la zero. După cum vedem aici, unde mă aflu eu acum, care practic este partea de mijloc a vanului, este foarte mult spațiu. Dacă ne uităm, avem foarte mult spațiu. Persoanele cu dizabilități, respectiv cu cărucior, pot intra foarte ușor, pot folosi toaleta. Aici sunt eliminați acești pereți ca să nu mai avem colțuri sau să se poată mișca mai ușor. Vorbim de persoanele cu dizabilități și pentru intimitate s-a pus această perdea. Există acum și soluții pentru persoanele cu dizabilități, pentru că în Germania, în general, am văzut că sunt multe persoane cu dizabilități care călătoresc cu camperul și atunci și pentru ei trebuie creat un sistem ca să poată călători cu autorlotele. Aici e clasic, avem chiuveta și aragazul cu două ochiuri de la Dometic. Sunt tot felul de spații de depozitare, locuri unde se pot pune diverse lucruri. Precum știți, avem nevoie de foarte multe lucruri când călătorim și atunci s-au creat tot felul de spații de depozitare. Acest model de camper are și pat deasupra, are pop-up roof. Aici, la fel, zona în care se depozitează lucrurile utile la toaletă și la baie. Aici se face și duș, deci se trage această perdea și cu această pipă de la chiuvetă se poate face duș. În spate avem partea de pat, care, după cum vedeți, este mai jos, este mai ușor accesibilă. Aici probabil se poate pune o treaptă pentru a accesa patul sau probabil că patul se mai poate coborî, încă nu știu. În principiu, la aceste saloane nu prea avem posibilitatea să facem noi foarte multe manevre, pentru că sunt, de exemplu, aici, după cum vedeți, sunt depozitate niște cutii, eu știu, cu tot felul de materiale și atunci noi, când venim să prezentăm treburile astea, nu prea avem libertatea să tragem de ele, să le desfacem, să le ridicăm și așa mai departe, pentru că unii producători nu îți dau voie să pur și simplu să faci aceste operațiuni. Cum ați mai văzut în prezentările mele, de exemplu, mai sunt campere unde sunt puse pe masă tot felul de lucruri, nu știu, și atunci este foarte complicat cu o mână să filmez, cu o mână să iau alea, să vă arăt. Cum, de exemplu, și aici pe masa asta, dacă vedeți, e plină de obiecte. Asta ar însemna acum, pentru că mă ajută colegul meu Marian, pot să filmez mult mai bine și pot să vă arăt cum se face. Aici se stă, se poate lua masa, e foarte ok și foarte comod. Deci se poate duce blatul până acolo, două persoane pot sta, șoferul și pasagerul pot lua masa la această măsuță extensibilă. Asta văd că este pe motorizare de Ford, cutie automată. Da, este un lucru foarte îmbucurător pentru că și persoanele cu dizabilități pot călători, în acest caz, cu camperul.
Aici, mă uit, avem frigiderul Dometic cu dublă deschidere, pe care foarte mulți îl cunoașteți. Congelator. Astea sunt clasice la toate autorlotele. Haideți să mergem, că mai este un model alăturat și, după cum vedeți aici, acum vedem cum se procedează. Vine cu scaunul pe platforma asta și există acolo, dacă vedeți cineva, mă rog, telecomanda aia poate fi operată inclusiv de către persoana cu dizabilități. Dacă vedeți acolo, coboară frumos o treaptă de siguranță și dintr-o dată a putut ieși afară persoana cu dizabilități. Persoană care este în scaun cu rotile. Deci aici, după cum ați văzut, o demonstrație live, s-a întâmplat să avem șansa să prindem în direct, ca să spun așa, și e aceeași treabă. Haideți să vedem cum este cu această telecomandă de aici, care este prinsă chiar la intrare, tocmai pentru a te ajuta. Poți ridica sau poți lăsa această rampă. Îmi bănuiesc că se poate manevra inclusiv de către persoana cu dizabilități, persoana care este în scaun cu rotile, de exemplu. Intrăm și în acest camper și, după cum vedem, iarăși este reconstruit practic pentru persoanele cu dizabilități. Spațiu foarte mare, uitați-vă cât spațiu mare avem aici. Deci s-au eliminat pereții ăștia. Aici se trage o perdea pe aici pentru a crea spațiu. Se poate intra cu scaunul chiar și la toaletă. Toaleta aici este, după cum vedem, poziționată un pic mai jos. Spații unde putem pune lucruri. La fel, aici este dușul, putem face duș. Partea de bucătărie, aici este un spațiu de depozitare unde se pot pune umerașe, haine. Avem partea de bucătărie cu două dulapuri, chiuveta, aragazul. Aici văd că au și un cuptor cu microunde și la fel frigiderul Dometic, care acum e blocat. El se blochează aici pentru a sta în siguranță. Aici este o ușă care se trage și practic separă partea de living față de dormitor și de baie. Se închide aici și am separat zona de duș, de toaletă cu zona de pat față de living și de partea șoferului. Patul la fel, cum vedeți aici, este destul de mic, deci este puțin peste genunchi. Deci probabil că din poziția asta în care se stă pe scaunul cu rotile, persoana cu dizabilități se poate muta foarte ușor în pat. Și atunci rămâne peste noapte, să spun, rămâne scaunul cu rotile aici la îndemână. Aici văd că mai are încă o ușă care se poate trage și închidem și zona aceea de toaletă, de baie, dacă cumva nu vrem să o vedem. Nu știu, să zic că nu, poate ne deranjează la un moment dat. Și atunci putem trage acest perete. E un fel de plexiglas foarte subțire. El are aici o bandă magnetică. Este ținut de către banda magnetică. Dacă vii aici să vezi un pic, aici este banda magnetică, da? Și în partea asta la fel se poate prinde pe această bandă magnetică. Oglindă mare, spațioasă. Eu mă văd aproape întreg aici în oglinda asta, mă văd până undeva sub genunchi, deci te poți aranja în momentul în care ești pe scaun mobil, pe scaun cu rotile. Evident că suntem un pic mai jos și atunci avem nevoie de o oglindă mai mare.
Mă bucur că am descoperit și că am putut să vă prezint aceste accesorii, să spun, utile, pentru că aici vorbim de un segment de oameni care, din păcate, au anumite dizabilități. Eu personal le doresc multă sănătate din partea mea, dar există și asemenea persoane cu dizabilități și, la rândul lor, și ei au dreptul să călătorească cu un camper. Așa că firma aceasta din Germania a gândit, practic, aceste campere pentru persoane cu dizabilități. Mulțumesc pentru că mă urmăriți și nu uita să dai like și subscribe canalului de YouTube pentru a afla mai multe informații de aici, de la CMT Stuttgart și nu numai. Mulțumesc, la revedere!